Salutare toată lumea, numele meu este... Ce naiba, știți deja care e numele meu. E sus acolo, la pagina de pornire și vedeți acolo sus numele meu, da? Dar pentru cei care nu știu și niciunul care se uită la acest video nu a știut până acum. Habar n-am dacă știu sau nu, dar numele meu este Mihai, adică numele adevărat în viața reală. Mă mai cheamă și Andrei, dar prefer să nu se spună Mihai. Și Dragon Killer, a.k.a. Dragon Killer. În fine, am revenit după foarte mult timp. Bine, foarte mult nu e chiar așa de mult. Adică un an. Fac deseu, e mult. În fine. Și am revenit momentan, și încă ceva timp, cu vlog. De ce cu vlog? Pentru că trebuie să-mi reinstalez Camtasia Studio. Fac. În fine. Da, știu, sunt nebun, stau pe geam. Da, nu contează asta, dar chiar sunt nebun, să știți. Eram spart 10 roți cu hol și ruburi. În fine, nici asta nu contează. Ideea e că acum, azi, aș vrea să vorbesc despre un tâmpit care a scris un comentariu și asta chiar m-a enervat. Copil distrus. Mă lăudam în ghilimele că mănânc o înghețată și nici nu voiam să zic asta. Și am scos niște sunete pentru că acea înghețată era foarte rece. Adică doar ce am scos-o de la congelator și era ceva gen am luat o lingură de înghețată și am băgat-o direct în gură. În fine, nu mai contează. Și un copil retardat, cum sunt mulți de pe lumea asta și își vrea să dispară toți copiii retarzi. De ce aș vrea asta? Eu sunt un copil retardat. Sau nebun. Depinde cum vreți voi. Probabil vă dați seama. Și... a zis... Mamă, bă, ce copil mic și se laudă că mănâncă o înghețată. Păi când aude maică ta că ai dat înghețată pe laptop... o să te bată de nu mai știi ce-i cu tine sau ceva de genul, nu știu exact, pentru că m-am uitat o singură dată pe el acum vreo 3 luni, 4, 5, hai să zicem 6, 7, da, 7 luni, hai să zicem așa. Și acel copil e unul retardat care nu ar trebui să existe pe acest pământ. Urăsc genul ăsta de copil. Ori e un copil tâmpit, distrus și prost, ori e... hater. Și eu prefer prima variantă. Dar a spus mai enervat chestia asta. Și nu uit ușor. Dovadă că acum 7 luni m-am uitat pe video-ul ăla și treci dracu afară. Afară cu tine. Nu contează. În fine. Da. Hai să ne prefacem că nu contează ce am zis. Go, parcă. Și nu ziceam de voi, ziceam de mine. Frate, copile, tu ai probleme mentale, te rog, răspunde la întrebare în comentarii. Ai probleme mentale, ești prost sau ești hater sau ești dement? Ceea ce înseamnă că ai probleme mentale. În fine, te rog să-mi răspunzi. Ok. Ce mai am eu de zis? Nimic. Salutare toată lumea. Numele meu a fost Dragon Killer și ne vedem data viitoare. Nu glumesc, ce dracu. Am filmat doar 4 minute și 15 secunde. 4 și un sfert de minute. Da. Ok, aparent e 5 și un sfert la ora la care filmez. Vreau să zic 5 și un sfert dimineața, normal. De asta e lumina afară. Nu, fraților, după amiaza. Și copilul ăla m-a enervat. Adică tu, ăla care trebuie să răspunzi în comentarii. Tu. Exact, tu. Ok. Asta e evident dacă te uiți la video. Și poți să mă înjuri cât vrei tu acolo, că și eu o să te înjur în realitate. Tu mă înjuri pe YouTube, eu te înjur în realitate. Eu zic că la mine e mai bine.
Da, pana mea. Și cam atât despre acel hater, a.k.a. tâmpit, a.k.a. cu probleme la cap, a.k.a. prost. Da, cred că e toate la un loc. Un om care e 5 sau 4 chestii, nu le-am numărat, frate. Plus că nu le-am eu cu matematica. Doar că la mine 2 plus 2 nu face 22, face 3. În fine, normal că glumesc, frate, ți-ai auzit ce e aia? Pana mea. Da. Bă, pleacă de aici. Băi, așa. Da. Nu. Dacă mai faci asta o singură dată, o să regreți. Nu am vorbit cu nimeni. Bine, poate am vorbit cu cineva. Dar ce vă pasă vouă? Dacă vă pasă, întrebați în comentarii. Wow. N-am avut niciun Ce prost sunt. Tocmai am vorbit de comentariul ăla și voiam să zic că n-am avut niciun comentariu de la altcineva decât colegul meu din clasă. În fine. Și un prieten de-al meu. Și cred că am mai avut vreun comentariu pe lângă asta. În fine, e începutul. Pana mea, nu e începutul. Ce dracu. Filmez de o... Am multe videoclipuri și am 13 abonați, deci momentan nu mă descurc chiar... Nu mă descurc bine. Și mă refer la prietenul al meu, Ionuț Android, care... Nu contează, nu-i fac promovare și zici că mai și are nevoie. Ce-i drept, el are 200 și ceva de abonați. Și zici că și are nevoie de 13 abonați care, da, nici măcar nu vin toți la el. Da, mi-am amintit, am văzut un copil retardat cu probleme mentale și nu glumesc. Așa, mă. Să-mi vedeți și voi fața. Da, știu că probabil până acum nu ați văzut nimic din fățăul meu. Am văzut un copil cu probleme mentale, cred, altcumva nu știu cum să explic asta. Avea 3 fucking abonați și făcea promovare lui Andy, adică lectorul de la ăla, dacă știți cine e ăla. 3 abonați, frate, care probabil îl și cunoșteau. Sau dacă nu-l cunoșteau, probabil nu se duceau la el. Pana mea, cui naiba să-i faci o promovare când ai 3 abonați? Seriously? Mi-am mai cerut o promovare și am 13 abonați. Frate, chiar și la 13 abonați, cum naiba să faci o promovare? Hai să zicem 6 abonați. Vin 6 abonați și poate... Pana mea, nici nu e plăcut video ăla. Sau canal. Dar 13 abonați, frate! Bă, eu n-am cum să fac o promovare. Eu aș face, dar când o să am mai mulți abonați. Pentru că momentan am 13 abonați, serios. Cui naiba să-i fac o promovare? Lui PewDiePie sau ce? Da, normal. PewDiePie. Sau lui Jacksepticeye, în fine. Ideea e că ăsta cred că e cel mai tâmpit lucru pe care l-am văzut vreodată în lume. În lume, fraților, în lume. Am văzut și cum 2 câini făceau copii, da? Nu mai contează asta. Pana mea. A fost oribil. Tot un lucru tâmpit. Da. Și sincer am văzut și 2 hamsteri. Nici asta nu mai contează. Hai să nu mai vorbim despre ce am văzut eu, pentru că eu am văzut foarte multe. Chiar foarte multe. Și... Da. Probabil v-ați uitat la videoclipurile anterioare. Unii s-au uitat. Am văzut că la unul aveam 70 și ceva de vizionări, cred. Ăla a fost recordul meu, frate. În fine. Probabil știți că eu înjuram foarte, foarte mult. Ce naiba, nu înjuram așa de mult. Dar înjuram cu acele cuvinte urâte.
Și vreau să nu mai fac asta. Da, în fine, și da, o să înjur destul de rar. Muscă nenorocită. Da. Și ce voiam să mai zic? Da, știu ce voiam să mai zic. Salutare toată lumea, numele meu a fost Dragon Killer și ne vedem data viitoare. Pa, pa!